Marius Falan, zis Pele, bucătar la FCSB. De mai bine de 3 decenii, el gătește pentru roșalbaștrii. Eram practic copil, aveam 20 de ani. Rămăsesem în cadrul armatei, fiindcă am făcut armata la ei, în cadrul clubului. Pe la sfârșitul anului 93, medicul echipei de acolo rămăseseră fără bucătar. Le-am gătit de câteva ori când veneau, eu lucram la Forban, la cabana lor, al echipei, și mi-au propus colaborarea. Dai seama, nu mi-a venit să cred că era destul de mare ca impact să treci, să ajungi la echipa Steaua București, să fii bucătarul lor. Era ceva așa ireal. Îmi tremura cuțitul în mână la propriu când am intrat și când am început să gătesc pentru ei. Nu, erau jucători, tot mai venise, Dumnezeu să-l ierte, Didi Prodan, atunci în vara lui 93. Am mai plecat să Neapuiu Iordănescu, venise Neațiții Dumitriu, iar eu eram un gândac la 20 de ani. Porecla Pele i-a pus-o Ilie Dumitrescu. Păi Ilie l-am avut și ca jucător și ca antrenor și ca legendă. Ilie e legendă, e unic, e ceva așa. Vine Ilie, el cu stilul lui elegant, așa șarmant cum era, și zice: băi, Pele, bă, tu ești Pele al polonicului, mă. Ce, bă, voi paste faceți aici? Păi Ilie, mai face și noi. Bă, dar niște origano aveți să punem peste ele sau astea? Păi, avem, mă. Bă, moșule, bă, mie să mi le faci al dente, să mi le faci așa, bă, știi? Păi, Ilie, știu, dacă nu învățăm, ce... Și de-astea, avea el stilul lui inconfundabil, era... Plus că el avea așa, era ca un magnet, îi strângea pe toți ăștia, erau copii, Dănciulescu, Regenkampf, Ciocoiu. El a zis prima oară: bă, tu ești Pele al polonicului, bă, Pele, tu-l știi pe Pele, Pele al polonicului ești, bă. Și de atunci a rămas Pele. Și după aceea, și meme, tot așa, de la meme, că bă, tu ești Pele. Chiar glumeam, era patronul, a venit patronul odată pe la noi și îi spunea meme, zice: păi, Gigi, asta Pele le-a făcut. Și că zicea: bă, Mihai, e bună ciorba, ce mâncase dânsul atunci. Și zice: păi, l-avem pe Pele aici. Pele, mă, ce Pele, mă, bă, ăsta e Messi, mă. Nu mai Pele, Messi, că e mai tare. În cei peste 30 de ani de activitate, Pele din bucătăria roșalbaștilor a primit și el medalii. Și astfel a ajuns la un palmares la care mulți sportivi sau antrenori nici nu visează. 13 titluri de campion al României, 6 cupe, 7 supercupe, plus o mulțime de participări în cupele europene. Este o parte din viața mea, din care mi-am dăruit-o, așa, metaforic vorbind, aceste echipe. Sunt privilegiat al sorții, așa, ca să zic, fiindcă sunt sportivi, sunt performanți, sunt fotbaliști, care, cluburi chiar, care n-au în palmaresul lor titlul de campion. Doamne ajută să vină încă atâtea, măcar să ne ține Dumnezeu sănătoși, să vină încă atâtea măcar. Să sărbătoresc așa de 13 ori câștigarea titlului. Nu mulți au norocul, privilegiu să, poate doar ca spectatori, dar tu să trăiești așa din interiorul unei echipe e ceva fantastic. Dintre jucătorii actuali, Tănase este cel mai interesat de meseria lui Pele. Tase mereu mă sună, bă, Pelică, cum fac și eu aia, cum aia, și au fost, sunt o grămadă băieți, de, îmi cer rețete, îmi scriu. Tase, el chiar discută, bă, am mâncat în fiecare zi, Pelică, am făcut aia, am făcut aia, mi-am luat Thermomix, fac la el, gătesc aia, astăzi discutam, zice, bă, a făcut Medea niște, o ciorbă de nu știu ce. Cu atâtea trofee în palmares, Pele a organizat o mulțime de petreceri pentru echipă. Nu s-a săturat însă. Vrea ca la finalul sezonului să aibă din nou treabă. Dacă este caz de petrecere, românește, că știi cum e, dă fițăraie și dă sushi, mușii și de alte de-alea, sunt sătui și își fac ei poftele pe acolo. Dar tradițional românește, cum petrece, că majoritatea sunt români, i-am dat și pe ăștia după noi, stranierii, le place și lor, cu lăutar și cu berbecuz și cu proțap și cu grilluri și cu toate nebuniile astea de merg la petrecere. Să dea Dumnezeu acolo să ne vedem, că le reglăm noi, facem să fie bine.
foarte tare. Spuneți-mi cele mai bune două ciorbe pe care le face. Ba, toată lumea e disperată după Rădăuțeana lui, ciorba lui Rădăuțeanu. Rădăuțeana aia de Perișoare la fel, dar eu am fost mereu fan ciorbe de burtă. De la tata am moștenit chestia asta, tata a mâncat peste tot, și în Turcia, și prima dată când a făcut pere ciorbă de burtă și am dus lui tata, a zis, bă, așa ceva, cine a putut să facă? Și pele. Și din când în când, când mai face, de vreo 2-3 ori pe an, mai facem, mai face, au face, 3 zile durează să fac o ciorbă. Ai, 3 zile. La ciorbă de burtă, 3 zile. 3 zile o face. Dar el pune inimă în tot ce face. Pele este unul dintre puținii oameni căruia dacă îi spui, bă, ce zici, faci bine? Da! Niciodată nu-l vezi spunând parcă nu, sau ăștia vă glumesc că spun bine dacă îi zici tu, că dacă zicem noi, dar nu e. Și tot timpul cu zâmbetul pe... Și mi se pare interesant că cred că ăștia 30 de ani trebuie să-și schimbe totuși. S-a schimbat mult. Pe astăzi... El a făcut curs, și medicul nostru și el au făcut cursuri de nutriționist. Și știe